Petrache, 21 de ani. Am Rosa Maria Cornelia, 38 de ani. Doina Mălinescu, 42 de ani. Inspector resurse umane, dar fac fel de fel. Crina și am 35 de ani. Alina, 33. Mă cheamă Sabine, sunt din Franța, am născut acolo. Și eu am studiat științe politică, după care am studiat comerț internațional și așa am ajuns în transport de marfă. În România lucrez într-o firmă care se ocupă cu transport de marfă. Și mă numesc Andra Rațiu. Mă numesc Ungureanu Daniela, sunt din Cetate Dolj și am 41 de ani. Profesia? Farmacistă. Eu am vrut altceva inițial, mi-a plăcut desenul, dar în final am ajuns să lucrez cu arte. Și tata spunea că nu vrea să mă vadă murdară de acoarele și cu tablourile într-o piață la mare. N-am stat mult să mă gândesc cu 20 de ani, era ceva atractiv pentru o femeie. Halat alb, curat, frumos. Vremurile s-au schimbat, acum trebuie să faci de toate, dar mama profesoară și-a dorit întotdeauna să fie farmacistă, da, cred că eu a fost visul ei și până la urmă s-a oprit și nu au mai făcut asta. Cred că a insuflat ceva, da. Nu, părinții mei au vrut să mă fac criminalist. De ce anume criminalist? Pentru că tatăl meu lucrează în poliție și pentru că mama mea consideră că eu am o minte incredibilă și foarte bine dezvoltată și ar fi vrut să fac ceva bani cu ea. Eu, în schimb, am ales să fiu un pic boemă și să mă dedic lumii teatrului. Și cum n-am vrut să fiu complet un actor sau un regizor, pentru că nu mă duce capul la așa ceva, am ales să fiu teatrolog, adică intelectualul lumii boeme. De exemplu, mi-aș dori tot timpul să fiu arhitectă, dar eu nu fiind bună la matematică, tot timpul mi s-a spus că nu o să reușești niciodată. Dar la dracu, dacă tu ești pasionată, reușești dacă îți place. Dar la vârsta asta nu m-am gândit că, uite, aș putea să reușesc. Și atunci nici n-am încercat. Poate n-aș fi intrat, pur și simplu, poate n-aș fi și măcar știam de la început, nu ai cum. Dar nici n-am încercat să intru. Când am vrut prima dată să fac psihologia, au spus că ăsta nu-i meserie de viitor, mai bine să fac altceva. Tata a vrut să cânt într-o orchestră, ceea ce eu n-am vrut, iar mama ceva economic, ceea ce iar n-am vrut. Traducător m-am făcut pentru că m-am prins soțul de la spate. Deci, cred că mi-aș fi dorit tare mult să fiu dansator. Dar mama mea nu m-a lăsat și nu sunt. Regrete nu sunt, pentru că nu o să mă dezic niciodată de faptul că îmi place lumea teatrului. E mai degrabă un gust amar, cum că de multe ori, mai ales într-o lume artistică, dai de foarte multe clișee. Clișeul omului boem sau clișeul omului care trebuie să fie mai exagerat decât omul normal și sunt nu scârboase, sunt mai degrabă neplăcute. Trebuie doar să te obișnuiești cu ele, dar regrete, nu, aștept joburile. Atunci poate să fie regrete și compromisuri pe care va trebui să le fac. Acum încă sunt fericită. Eu cred că femeile din România sunt mult mai puternici în general. Femeile din Franța sunt mult mai dure, mult mai... cum să spun, mult mai dură. Femeile din România în sensul sunt puternice, în sensul că poate să fii sexy, poate să fii glamour, poate să poarte tocuri din aia de 10 cm și să fii manager la o firmă și să negociezi cu bărbații ca un partener de afaceri normal. Aici oamenii n-au nicio treabă, nu interesează de nimic, nici de politică, nici de chestia asta cu femei, bărbați. Tu ai bani, tu te descurci, ești deșteaptă, du-te, faci ce poți.